Procurorul General al României blochează plecarea Sorinei din țară. Bogdan Licu a cerut instanței ca fetița luată cu mascații din brațele asistentei maternale să nu părăsească România. Domnul Dimitrie Bogdan Licu a formulat astăzi, 24 iunie 2019, o cerere de ordonanță președințială adresată tribunalului Mehedinți, prin care a solicitat interzicerea părăsirii teritoriului României de către minora adoptată până la administrarea probelor în dosarele penale constituite la parchetul de pe lângă Curtea de Apel Craiova și la secția pentru investigarea infracțiunilor din justiție. Prin acțiunea formulată s-a solicitat și obligarea părinților adoptatori să asigure minorei în România un program de consiliere psihologică pentru o perioadă de 3 luni. Totodată, procurorul general interimar a solicitat Curții de Apel Craiova anularea adopției. A fost formulată o cerere de revizuire a deciziei civile numărul 4 din 23 aprilie 2019, pronunțată de Curtea de Apel Craiova, prin care s-a dispus încuvințarea adopției internaționale a minorei, solicitându-se schimbarea în tot a deciziei atacate, în sensul respingerii apelurilor ca nefondate, iar în temeiul articolului 512 din Cod Procedură Civilă a fost solicitată și suspendarea executării acestei hotărâri. A transmis Bogdan Licu. Părinții adoptivi ai Sorinei susțin că solicitările procurorului general sunt neîntemeiate și că vor da în judecată statul român. Este greu să spun ce se va întâmpla, dar cred că toată treaba asta se va termina la CEDO. Oamenii politici folosesc niște pârghii care nu și-au rostul. Avem toate documentele necesare, inclusiv acordul Statelor Unite pentru adopție, și acum vine un procuror general să spună să nu plece din țară. În ce bază face aceste solicitări? Ce motive? Sunt hărțuit de jumătate din populația țării. Este incredibil. Am anunțat ambasada Statelor Unite. Cred că va ieși un scandal diplomatic, a declarat Gabriel Săcărin, tatăl adoptiv al Sorinei. Fetița din Baia de Aram a fost adoptată de un cuplu de români din Statele Unite după ce a fost refuzată de 122 de familii din România. Autoritățile spun că și asistentul maternal care avea grijă de Sorina ar fi refuzat în scris să o înfieze.